Societatea Mat S.A. Craiova este unul din pionierii industrialismului românesc. Domeniul său de activitate este proiectarea și producerea tractoarelor, mașinilor, utilajelor, instalațiilor și echipamentelor agricole, precum și producerea de piese și componente prelucrate mecanic. Compania noastră a fost fondată în anul 1878 prin înființarea primului său atelier de fabricat și reparat mașini agricole, sucursala firmei Clayton Susliors din Lincoln, Anglia, și s-a dezvoltat prin asocierea ulterioară cu firma austro-ungară Richard Greppel în anul 1893 și construirea unor noi ateliere în anul 1910. Supraviețuiește prin forțe proprii grelelor încercări impuse de cele două războaie mondiale, crize economice și două schimbări de sistem economic și social. După revenirea în proprietate privată în anul 2003, Societatea Mat Craiova a demarat prin forțe proprii un proces accelerat de modernizare și creșterea eficienței economice la cele mai avansate standarde europene. Prin rezultatele notabile ale amplului efort investițional pus în operă, este cu siguranță de remarcat dezvoltarea unui puternic și performant sector de producere a pieselor prelucrate mecanic prin aștiere, debitate cu laser și realizate prin deformarea plastică la rece. Dotarea sa tehnologică este compusă aproape în exclusivitate din utilaje cu comandă numerică de ultimă generație, produse de Mazak, o prestigioasă firmă niponă, ca de exemplu strunguri QTN 250 MSY, QTN 200 ori 1000, QTN 250 ori 1000 și QTN 350 ori 1200U. Centre verticale VRN 510C și VRX 505X2. Centru orizontal FH 7800 și mașina de debitat cu laser Super Turbo X Mark II. Iată de ce Mat Craiova poate să ofere acum chiar și celor mai exigenți clienți care operează în domenii de înaltă tehnicitate, cum ar fi industria automobilelor, mașinilor, uneltelor, aeronautică, o gamă variată de piese și componente complexe, executate în condiții de precizie, acuratețe și calitate ireproșabile, la prețuri deosebit de competitive. Dintre acestea putem aminti roți dințate cu dantura dreaptă și înclinată cu fi maxim de 250 mm și modul de maxim 6 mm, roți dințate conice cu dantură dreaptă de fi maxim de 250 mm și modul maxim de 7 mm, bucșe de toate formele cu fi maxim de 420 mm, discuri și flanșe cu fi maxim de 685 mm, arbori canelați cu lungime maximă de 982 mm și fi maxim de 350 mm, axe și arbori drepți cu lungime de 982 de mm și fi de 420 de mm, carcase cu greutate maximă de 1300 de kg, cursa pe axa X de 1050 de mm, pe axa Y de 800 de mm, iar pe axa Z de 880 de mm, pârghii și furci, plăci sau piese plane cu orice formă de contur și dimensiuni maxime de 1250 ori 2500 de mm și grosimi de până la 10 mm debitate cu laser. O altă noutate este și faptul că oferta Mat de componente de mare precizie și acuratețe include și piese prelucrate din debitare, îndoire sau ambutisare realizate în condiții performante pe prese apcant cu comandă numerică. Mat garantează profesionalism și seriozitate în tratarea tuturor comenzilor și cooperărilor la care se angajează.
Toate activitățile și procesele noastre interne sunt supervizate de sistemul propriu de management al asigurării calității, certificat în conformitate cu cerințele Uniunii Europene, standard ISO 9001/2000, SGS UCAS, certificat numărul HU 04/0692, care veghează permanent la asigurarea satisfacerii depline a exigențelor clienților noștri. Tradiția, competența și calitatea produselor și prestațiilor noastre industriale sunt pentru noi valori esențiale pe care le cultivăm cu devotament de zeci de generații. Apelați cu încredere la serviciile noastre. MAT Craiova, partenerul dumneavoastră ideal de afaceri.